măta, nu zic. Și că pupă măta, pe măta, hai cu aici, dată la pula mea odată, zi ceva, te-ai gură să te fut. Taci morții, mă, că deodată taci mă vezi că faci pume la gură, corabia ta Fac cu pume la gură, morți. fac pume la gură, mă. Mă mult fut, te-ai gură să te fut. Face măta pume la gură de la pula mea cu aia, că am văzut-o prea mult. Ești și morții, mătii. De ce mă chem discurs fără să zici nimic? Ia, de ce taci la pula mea? Zici mie, de ce taci la pula mea? Te-ai gură să te fut. Ia, că ai făcut morții, mătii, de la chios prost. Hai, că ai m-am văzut, te-ai gură, zici ceva, lată la pula mea odată. Lată la pula mea odată, făcut morții, mătii. Ești în pula mea de aici, dă-te morții, mătii, că iau cu aia în gură, dă-te morții, mătii, că i-am bătat de stul, te-ai gură să te fut. Să nu jur pula mea, să băta futu-ți morții, mătii, adică pătul pulii mei, că-i va pula mea să futu-ți morții, mătii, eu măta cu capul în pulă. Hai, pula mea, că ai comentează, futu-ți morții, mătii, că îi schilu măta capetul de bani, îi fac schimbă de ulei lui măta, futu-ți morții, mătii, adică pătul pulii mei, îi fac schimbă de ulei lui măta, futu-ți morții, mătii, futu-ți morții, mătii, că am luat-o cu măta cu culaba din șal, futu-ți în gură să te fuzi și tu comentezi cu la mine pe Discord, dă-te morții, mătii, hai zi, lasă la pula mea, futu-ți morții, mătii, ce gură dau să iasă cu aia, futu-ți morții, mătii, că a luat băta destul pentru mine, dă-te morții tăi, hai, lasă-l odată, fute în gură. Hai mă, futu-ți morții, mătii, că mă chem Discord și nu zici nimic, fute în gură, te fut. Hai odată, că vreau să te pupă YouTube odată, să vadă toți la chioșia după tâfă, mă, futu-ți morții, mă. Să vadă toți la chioșia după tâfă, mă, futu-ți morții, mătii, că te abui și comentezi, ești tare pe tâfă, mă, te dai la fete protejate de 64, mă pup, fute în gură, să te fut. Da, mă, că ai, mă, pula că te-ai de fete, futu-ți morții, mătii, de băieți, nu ai tu pe să te-ai futu-ți morții, mătii, că o repă măta după mașină și eu duc în pădure, fute în gură, să te fut. Hai odată, cu ai zi ceva, că mă plictisești în pula mea. Ce că l-aveai coaiele în gură, altceva nu știi să zici, futu-te în gură să te fut. Ce că l-aveai coaiele în gură. Ce pula mea să stau coaiele în gură, că nu se vede bultea de la mine, dă-te morții, mătii, că bei bere proxy la 6 lei, futu-ți morții, mătii, și tu comentezi, mă, Discord la mine. Că dacă ți mai tare la tine scade casa pe tine, dă-te morții, mătii. Hai odată, comentează mai mult. Să-mi cumpăr microfon. Stai să faci video pe internet, că ca mătii. Da, mă uit în pungă, futu-te în gură, te fut, ieși și morții, mătii. Ce să-mi cumpăr, mă? Ce să-mi cumpăr, casă? Sau ce să-mi cumpăr? Router, frate, Router? Vrei să-ți dau poză? Care vrei să-ți dau SS cu un test speed? Futu-ți morții, mătii? Vrei să dau SS cu un test speed? Futu-te în gură să te fut? A, router mai scump decât casa ta, futu-te în gură să te fut. Ieși în pula mea de aici, adică patul pulii mei. De ce taci la pula mea, futu-te în gură? Hai, mă chem Discord și... Ce faci? Taci la pula mea. Ai spus taci la pula mea, dă-te morții, mătii. de 7 ori, ce? Pe taci la pula mea, coai, nu vezi că taci la pula mea? De ce taci la pula mea, ha? Ești plictisitor groaznic, vai, eu sunt plictisitor, coai, tu zici două cuvinte și tot eu sunt plictisitor, ăla? Te jur până mâine, futu-te în gură. Până ce pula mea să mă iau cu tine în gură. Futu-ți morții, mătii, că n-ai un argument n-ai în fața mea, futu-te în gură, mă chem Discord și... Ce pula mea faci dacă mă chem Discord? Taci la pula mea? Nu. Da, taci la pula mea, că altceva. Nu-i faci nimic, asta tu și măta, amândoi taci la pula mea. Ieșiți în pula mea de aici, de ghel soi proști, vă chem de șmecher pe tâful mă și Discord. Dacă te prind vreodată pe afară și ești singur, să zic da, mă, da, sunt sigur? Sau ce ai zis? Vorbește mulți, Mateo, dacă umbli singur, te prind vreodată singur pe afară. Mă prinzi odată sigur? Și ce pula mea faci? Mă tai, mă împuști, eu? Da? În loc picioarele? Că-i mă bine că mă prinde ăsta, că ai spus mulți, mătii, că dacă mă vezi fugi, puteai în gură să te fut. Ieși mulți, mătii. Cine mă apără pe mine? Măta, futu-ți mulți, mătii, să pune în fața mea. O puși pe măta, ia zi. Ia zi, poți să o puși pe măta? Sau? Mamă. Mă, că ai mă faci să nu duce cu ce mă cel mă tâmpă, mă, puteai în gură. Hai, boss, mai zici ceva că, da, mă plictisiți și eu să mă duc cu ai mei. Hai, că deja le iei de la mine. Nu avea cu aia legulă, ia la zis asta. Bă, să vezi că te pun pe YouTube, salută-și YouTube-ul cu banii de pâine, gata. Futu-ți morții, mătii, mă rici pâine cu apucătul de pâine și vorbești cu mine, futu-te-ai gură să te fut. Hai, futu-ți morții, mătii, că ai carne de șobolan pe lângă pot, să mai mănânci și tu cu măta, dă-te morții, mătii, de aici. Hai, odată, mai lași ceva la pula mea sau? Nu? Bine, hai, dă-te morții, mătii, de aici, futu-te în gură. M-am pișat puțin pe tine, dă-te morții, mătii. Hai, unde? Hai cu pula măta, cu ce? Deși morții, mătii, de aici mă plictisești. Hai, dă-te morții mei, nu mai plânge la pula mea atât. Dă-te pula mea, ieși, gilsoi pulii mele. Tinchigiu prost, ieși în pula mea de aici.